Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca Roblox 99 Nights. Doamne, nu, jucăm. Ziceți voi în comentarii ce vreți să jucăm. Hai să jucăm stilă bingo. Că l-am pe job, Sahur. Jucăm un minut repede. Deci așa trebuie să ies afară. Mamă, ce ele au fost foarte fain cu rituale, fraților. Au fost foarte tare ritualele. S-a băgat Las Capuchinas, Los Bombinitos, Job, Sahur, Lucky Block. Și Lucky Block-ului. S-a băgat de taco, de apă și de-am deschis și mi-a picat și un sică din ăla. Niciun Lucky Block Galaxy nu a fost. Și că ne-am că ne dă 5 doamne, Strawberry Elephant. Așa ne-a zis Semi. Stați un pic, că așa mi-a figuri telefonul meu. Așa acum. Și vrei să jucăm. Stați că telefonul meu are lag de aici. Uitați, am 21 de doamne, 742. Imediat o să fac 1 trilion. Mamă, de-abia aștept. Bun. Uite, am și pe Bisonte Jupiter. Uitați aici, băini roții. Asta, bombombini Rainbow. Ăsta la Leritos. Și tipii topii taco. Băini rod. Da! Bun, vin afară imediat. Extința la negă, Secret, Breast, Patipul, Mateo, Capacito, Satalito, Job, Sahur, nu am amintit, Ceacechi, Belula, Beluca și Bisonte Jupiter și Los Bombinitos. Hai că vă las, fraților, sper că v-a plăcut acest video, că e foarte cool, vă pup, fraților, pa, pa!